Ha, se vede. De la pedal. L-a oprit el. Ia, de ia. Ți-am zis, mă, că l-a făcut? De ia, ia. Te vede, l-a oprește el. Ia. Se ridică și acolo pe zi. Da, mă? Ia. Am o de câte ori îl pornești. Vede? Ce-i strângi? Strânge și de mă de eu. Peda.